Lăudați să fie Domnul! Aș dori să vă aduc o mărturie pentru întărirea credinței dumneavoastră. Această mărturie aparține surorii Tica Filat, fiica pastorului Vasile Filat. Dacă aveți și dumneavoastră o mărturie, o puteți trimite la adresa noastră de Gmail, pe care o veți găsi în descriere. Cu ajutorul Domnului voi începe. Am fost învățată de copil Biblia. Dacă mi-ar fi spus cineva doar ce să fac și ce să nu fac, fără să mi se explice de ce, eu n-aș fi înțeles. Dar mie mi s-a spus de ce. Mi s-a explicat care vor fi consecințele. Mi s-a vorbit din cuvântul lui Dumnezeu. Astfel, am putut să rezist când am avut momente grele. Pur și simplu, nu merge acolo și nu faci asta, n-ar fi fost destul. M-am născut în 1991, când Republica Moldova și-a câștigat independența. Era o perioadă de criză economică, o perioadă foarte, foarte grea. Părinții spuneau că erau zile în care nu era nimic de mâncare și se rugau să vină cineva să le aducă un sac de cartofi. Aceasta ar fi fost sărbătoare. Tatăl meu s-a pocăit când eu aveam 1 an, iar mama 1 an mai târziu. Astfel, am crescut într-o familie unde se studia din cuvânt și se studia serios din cuvânt. Îmi amintesc o situație hazlie. Când eram mică, îl rugam pe tata să mă ia cu el când mergea în misiune. Tata odată m-a întrebat: unde scrie că trebuie să te iau? I-am adus Biblia, am deschis-o, i-am pus-o invers și am spus că acolo scrie. Știam bine că dacă scrie în Biblie, n-are cum să mă refuze. Încă de mic am înțeles autoritatea cuvântului lui Dumnezeu și că este ceea ce conduce cu familia noastră, ceea ce dă direcții. Am crescut cu istorii despre martiri. Tata îmi povestea cum erau mâncați de animale sălbatice, cum erau arși pe rug. Visul meu cel mai mare era să cresc și să fiu martir. Cred că aveam mai puțin de 10 ani când s-a născut acest vis. Poate vreo 6-7 ani. Tata spunea că poți trăi o viață bună, dar dacă mori urât, îți dă peste cap toată viața. El spunea că trebuie să înveți să mori frumos. Am avut un caz interesant la grădiniță. Când ni s-a spus să ne facem cruce și să ne închinăm la icoană, eu am spus educatoarei că mă poate arunca și în groapa cu lei, dar nu mă voi închina. Cuvântul care mi se vorbea a dat rădăcini și aducea roadă în inima mea. De mică mergeam în tabere și acolo studiam Biblia după metoda inductivă. Acasă, împreună cu familia, studiam. La biserică, de asemenea, studiam. Eram înconjurată de cuvântul lui Dumnezeu și studiu biblic. Eu am învățat să citesc și să scriu cu manualele de studiu biblic inductiv. Tata era des plecat. Am simțit lipsa lui, dar niciodată n-am simțit lipsă de grijă, îndrumare și învățătură. Este special să fie tata acasă la masă, să poți glumi cu tata. Dar chiar și atunci când era plecat, puteam comunica cu el. Apoi, totdeauna era mama. Dacă aveam nevoie de vreun sfat, aveam de la cine să-l iau. N-am dus lipsă în această privință. La școală n-am fost cel mai cuminte elev. Aveam o prietenă sau două. Nu prea eram cu gașca. A fost totuși o perioadă când m-au influențat colegii. Fugeam de la lecții, vorbeam cuvinte urâte. Am avut des discuții cu tata pentru aceasta. Am fost mustrată des și dur. Eu mulțumesc acum tatălui pentru aceasta. Evident, ca orice adolescent, atunci mă supăram pe tata. Credeam că este prea dur, că nu mă înțelege, că standardele lui nu sunt reale. Cât de mult mă bucur acum că nu m-a lăsat tata de capul meu atunci. Chiar dacă știa că eu mă enervez, că nu-mi place prezența lui pentru că mă mustră, el a insistat ca să mă câștige. În Proverbe este scris că cel care spune adevărul, la urmă va fi iubit. Am ajuns să înțeleg că tata avea dreptate și acum îi mulțumesc foarte mult și avem o relație așa de frumoasă.
De perioada adolescenței, îmi amintesc cum mama era totdeauna alături. Îmi amintesc cum a venit într-o zi lângă mine când plângeam, a stat lângă mine, a plâns cu mine și doar m-a întrebat care este relația mea cu Dumnezeu, dacă cred în Dumnezeu. I-am spus că eu cred, dar că nu știu pe unde sunt relația mea cu Dumnezeu. Cred că în adolescență mama m-a salvat de multe. Perioada aceasta a adolescenței a fost lungă și grea, de pe la 14 până la vreo 20 de ani. Cred că acele crize din adolescență au avut ca principală cauză înțelegerea greșită a caracterului lui Dumnezeu. Mă gândeam că Dumnezeu face ce vrea și El știe deja cum îmi termin eu viața. Și El acum pur și simplu își bate joc de mine. Mă gândeam, eu nu înțeleg ce se întâmplă, de ce se întâmplă ceea ce se întâmplă cu mine, dar Dumnezeu știe totul și El stă în cer și râde de mine. Era o formă de calvinism, cred. Stăteam cu frica că nu hotărăsc nimic, că totul deja este hotărât, predestinat. Poate, cu privire la mine, Dumnezeu avea în plan să mă aducă la El. Dar deja apărea întrebarea, de ce pe restul îi distruge? De ce aș vrea să fiu cu un Dumnezeu care mă salvează pe mine, dar îi lasă pe alții să moară? Cum poți să iubești așa un Dumnezeu? Ce faci cu un Dumnezeu care împarte lumea în două și predestinează pe o parte la moarte și pe alta la salvare? A fost o fisură în înțelegerea mea. S-a făcut lumină după o discuție cu mama. Mama începuse să înțeleagă care era problema mea. A văzut supărarea pe care o aveam și întrebările pe care le adresam și a înțeles. Spre exemplu, întrebam de ce n-am mers să le vorbească celor din Sodoma și Gomora dacă știa că s-ar fi pocăit. Domnul Iisus a spus că s-ar fi pocăit. De ce nu suntem toți mântuiți? Mama mi-a explicat și mi-a spus că dacă e vorba să primim fiecare ce merită, atunci toți trebuie să primim moartea. Toți merităm moartea. Dacă e să stai în fața lui Dumnezeu și să-i ceri ceea ce e al tău, atunci e moartea și chinul veșnic și toți merităm aceasta. Faptul că ți se dă posibilitatea de a alege viața, de a primi viața, aceasta este dragostea lui Dumnezeu și un mare privilegiu care ți se oferă. Nimeni nu poate sta înaintea lui Dumnezeu și să-i spună ce să facă, pentru că toți suntem vinovați și nu ne putem dezvinovăți. Prin Iisus avem marele har de a fi împăcați cu Dumnezeu, de a avea o relație cu El. Cred că cel mai greu este să înțelegi această dragoste a Lui. Învățătura a fost soluția și în acest caz. Nu sunt acum nici de partea calviniștilor, nici de partea armenienilor. Sunt în conflict cu ambele. Cred că cel mai simplu este să explic poziția mea cu Ezechiel 16. Acea femeie a fost aruncată și disprețuită. Nu trebuia nimănui. Nu avea haine, nici măcar nu i-a fost tăiat buricul. A fost aruncată în sângele ei și vine Dumnezeu și spune, trăiește chiar în sângele tău. Ea a putut să crească, pentru că Dumnezeu a lăsat-o să crească. N-avea nimic să impresioneze pe Dumnezeu, nici frumusețe, nici bogăție. Era vrednică de dispreț. Totuși, Dumnezeu vine și face legământ cu ea. Dumnezeu o spală, o curăță. Nu ea se spală, nu ea se curăță. Dumnezeu o îmbracă, o hrănește. Tot ce are, primește de la Dumnezeu. Totuși, Dumnezeu nu o forțează, ci o lasă să aleagă. Această relație între Dumnezeu și poporul Israel arată foarte bine caracterul lui Dumnezeu. El te curăță, te îmbracă, dar așteaptă să audă și ce ai tu de spus. Nu impune. Făceam studiu biblic în acea perioadă, dar mecanic și doar pentru că așa trebuia. Nu era dragoste pentru cuvânt în inima mea. Atunci când iubești cuvântul lui Dumnezeu, te adâncești în el și cauți cu adevărat să înțelegi. Dar
eu făceam studiul doar de formă. Am trăit cu presiunea că tata e păstor. Înțelegeam că lucrarea lui depinde și de mine. Am văzut multe exemple rele când din cauza copiilor, numele părinților a avut de suferit. Mă gândeam într-o vreme la sinucidere, dar știam că dacă fac asta, toată lucrarea părinților mei va fi afectată. Mă gândeam ce oare aș putea să fac ca să nu mai fiu, dar nimeni să nu sufere. La studiul despre sexualitate pe care îl facem acum, am învățat că nu poți face niciun păcat care să te afecteze doar pe tine. Întotdeauna când păcătuiești, neapărat va mai suferi cineva. Știam că nu pot să-mi fac un rău doar mie și nu pot nici să mă evapor. Ardeam astfel în amărăciunea mea. Cred că a fost mâna lui Dumnezeu care a apăsat asupra mea atunci. A fost dragostea Lui, o apăsare a dragostei. Nu înțelegi cât de mizerabil ești până când nu stă Dumnezeu lângă tine. Este nevoie să stai alături de cineva foarte frumos, bun și curat, ca să-ți dai seama cât de urât și murdar ești tu. Când Dumnezeu s-a pus lângă mine pe scaun, toată frumusețea și bunătatea Lui m-au făcut conștientă de cât de rea și urâtă sunt eu. Dacă nu era Dumnezeu lângă mine, nu aș fi fost conștientă de starea mea. M-aș fi mințit crezând că sunt bine. Mai stau un pic în biserică, apoi merg la studii peste hotare, îmi fac o carieră. Și cam asta ar fi fost. Uitându-mă în jur, observ că asta se întâmplă cu cei care nu studiază. Păstrează doar o paradă pentru biserică, iar apoi pleacă și își văd de viața lor. Cred că la fel ar fi fost și pentru mine, dacă Dumnezeu nu mi-ar fi arătat frumusețea și bunătatea Lui, ca să mă facă conștientă de starea mea păcătoasă și de nevoia de schimbare. Până la urmă, este o întrebare de dragoste. Chiar și Pavel, când vorbește despre cunoașterea mai dinainte a lui Dumnezeu, spune că El a cunoscut mai dinainte pe cei ce îl iubesc pe El. Deci, ceea ce așteaptă Dumnezeu este dragoste. Tu nu poți să te curăți, nu poți să impresionezi pe Dumnezeu, nu poți să meriți mântuirea, dar ce poți este să iubești pe Isus și să primești darul Lui. Cred că pocăința celor care cresc în familie de creștini este mai interesantă decât la cei care sunt veniți din lume. Totdeauna mi-e interesant să aud mărturiile celor care au crescut în familie de creștini. Nu este mai ușor pentru cei credincioși să înțeleagă diferența între întuneric și lumină, dar pentru cei necredincioși este mai ușor să înțeleagă când sunt în întuneric și când sunt în lumină, să vadă în ei schimbarea. Am auzit despre Dumnezeu. Știam că trebuie să am o relație cu El și că trebuie să mă nasc din nou. Vorbeam despre aceasta, dar de fapt încă nu înțelegeam. Vorbeam despre o relație personală cu Dumnezeu, dar nu aveam și nici măcar nu știam ce e asta. Cunoșteam însă că există o astfel de relație. Pocăința mea, schimbarea minții mele, a avut loc nu atunci când am aflat ceva nou, ci atunci când am înțeles ceea ce am știut de mult timp. Când înțelegi că tot ce ai auzit face sens, înțelegi că există cu adevărat o relație cu Dumnezeu, că tu îi vorbești, iar El îți răspunde. Atunci viața ta se schimbă și crești în cuvânt. Cunoașterea îți deschide ochii. Începi să vezi planul lui Dumnezeu și cât de frumos merg toate împreună. Pocăința mea a avut loc când am ajuns într-un moment de disperare. Arătam în așa un mod încât, într-o stație, o doamnă s-a apropiat de mine și mi-a dat 10 lei ca să-mi cumpăr de mâncare, deși eram bine îmbrăcată. Crescând într-o familie creștină, am trăit atât într-un mediu creștin, cât și în unul secular. La școală am învățat despre evoluționism, ateism, agnosticism, dar, crescând în cuvântul lui Dumnezeu, înțelegeam deșertăciunea acestei lumi. Fiind printre creștini, nu aveam împlinirea pe care o au creștinii, dar știam sigur că nici în lume nu voi avea împlinire. Astfel, nu eram în nicio parte. Mă gândeam că nu există bucurie și împlinire pentru mine.
Cei din lume se îmbată și sunt fericiți. Cei din biserică fac o lucrare și sunt împliniți, iar eu niciunde nu eram împlinită. În biserică făceam lucruri pentru că tata îmi spunea că trebuie sau pentru că mi-era rușine de ce vor spune ceilalți. În lume nu am mers pentru că știam sigur că băutura, fumatul și alte plăceri nu vor aduce bucurie. Astfel, eram pe nicăieri. Ajunsesem într-un mod când mă gândeam ce rost mai are să trăiesc. Unde să merg mai departe? Nu aveam nici bucuria despre care vorbesc creștinii și nici bucuria lumească. În disperarea mea, îi spuneam Domnului că nu știu încotro să merg și ce să fac mai departe. Am avut această criză la 20 de ani. Aveam impresia că iadul și toată deșertăciunea îmi suflă la ceafă. Nu doream să fac nimic, nici să merg undeva. Nu aveam absolut nicio motivație și nicio ambiție. Nu experimentasem atunci ce înseamnă să ai o relație cu Dumnezeu, dar cred că ce m-a adus în starea aceasta a fost tot învățătura cuvântului lui Dumnezeu. Altfel, m-aș fi dus în lume. Sunt sigură că, dacă nu aș fi învățat cuvântul lui Dumnezeu, aș fi căutat plăcerea și bucuria în lume. Poate că mi-ar fi luat mult mai mult timp ca să înțeleg cu adevărat cuvântul lui Dumnezeu. Învățătura pe care am primit-o m-a făcut conștientă de deșertăciunea acestei lumi. Practic, mi-a zugrăvit lumea aceasta într-un mod real. Prin prisma a ceea ce am învățat, am înțeles că degeaba mă duc acolo, fiindcă voi sfârși tragic. Iată de ce este atât de importantă învățătura. Totuși, îmi amintesc cum adesea, mergând pe drum, priveam în sus și îl întrebam pe Domnul ce să fac. Îmi plăcea foarte mult versetul care spunea că Domnul ne ia sub aripa Lui. Așa mă rugam și eu, ca Domnul să mă ia sub aripa Lui, pentru că era atâta întuneric și disperare în viața mea. Îl rugam ori să mă omoare, ori să mă ia sub aripa Lui, pentru că nu mai știam unde să merg. Eram într-o stare de depresie. Am fost și pe la medici. Mă întrebau dacă sunt cumva îndrăgostită. Problema mea era într-adevăr una de dragoste, pentru că înțelegeam că am nevoie de dragostea lui Dumnezeu. Am înțeles mai târziu că acolo în Ghețimani, Domnul Iisus a trăit aceeași stare pe care o aveam și eu. A trăit toată mizeria și disperarea mea din cauza păcatelor mele. Știam că sunt o păcătoasă. Aveam o familie și o biserică care mă iubeau, dar ei nu cunoșteau cât de mizerabilă eram eu de fapt și astfel nu eram eu cea pe care o iubeau. Îmi doream dragoste și o căutam, dar am ajuns să disprețuiesc dragostea lor. Nu puteam primi dragostea cu care eram înconjurată, pentru că ei nu știau ce mizerie iubesc. Mă irita dragostea lor și am început să mă port rău cu ei, dar în același timp tângeam să fiu iubită și primită. Am înțeles că numai unul mă cunoaște așa cum sunt. Am înțeles că dacă Dumnezeu, care știe toată mizeria ce-am făcut-o, spune că mă iubește, înseamnă că numai în dragostea Lui pot găsi împlinirea adevărată. Față de alții, simțeam ca și cum i-aș prosti și pe ei și pe mine. Gândeam că nu au cum să mă iubească, neștiind cine sunt cu adevărat. Nu mă gândeam cum să mă prezint în biserică, la imaginea mea. Toată lumea mă irita. Rugăciunea mea era ca nimeni să nu vadă cât de mult mă irită prezența lor și cât de neplăcută este prezența mea între ei. Din cauza aceasta, intram și ieșeam repede de la biserică și încercam să evit oamenii cât mai mult. Vedem în Vechiul Testament, atunci când Dumnezeu se arată profeților, aceștia nu vorbesc despre sentimente plăcute, ci despre o frică că vor fi nimiciți. Frica că această prezență plină de lumină îi va omorî. Aceasta pentru că înțelegi că lângă așa o sfințenie poți fi distrus. Prezența lui Dumnezeu te face conștient de cât de rău ești tu și e un foarte mare har de la Dumnezeu să devii conștient de starea ta păcătoasă.
Pavel vorbește despre o întristare după voia lui Dumnezeu, când înțelegi cine ești și cauți la Dumnezeu rezolvare. Bineînțeles că te poți întrista și îndepărta încă mai mult de Dumnezeu, ca să nu mai simți apăsare. Dar întristarea după voia lui Dumnezeu te face să apelezi numai la El pentru soluții și vindecare. Am descoperit această frumusețe a lui Dumnezeu când am început să studiez altfel cuvântul lui Dumnezeu. Căutam să înțeleg mai bine. M-am apropiat de Biblie, având o problemă și căutând o soluție specifică. Doream să înțeleg de ce face Dumnezeu ceea ce face și mare mi-a fost mirarea când am văzut că și eroii Bibliei au avut situații de disperare. La un moment dat, Ilie ajunge să-i spună lui Dumnezeu că vrea să moară. Am înțeles că ceea ce se întâmplă cu mine nu e nou sub soare. Nu sunt eu prima și nici ultima. Am văzut câtă bunătate și blândețe i-a arătat Domnului Ilie. Nu i-a ținut o lecție de teologie și nu a renunțat la el, ci i-a dat mâncare, l-a lăsat să se odihnească, iar apoi i-a spus ce are de făcut. Mai este și exemplul lui Iona, în care vedem cum se poartă Dumnezeu ca un tată cu un copil care face capricii. Domnul îl învață, are răbdare cu el, face să crească curcubetele, apoi îl usucă, ca să-l facă pe Iona să înțeleagă cât de importantă este cetatea Ninive pentru el. În toate aceste situații, am văzut dragostea și bunătatea lui Dumnezeu cu toți cei care au trecut prin crize. Nici Iov nu a înțeles ce se întâmplă. Noi nu avem cunoștința pe care o are Dumnezeu și nu vedem tot planul Lui, dar ce avem de făcut este să ne încredem în bunătatea, harul și planul lui Dumnezeu. Întoarcerea mea la Domnul nu a fost în genul acelora care au trăit în stradă, care au consumat droguri. A fost un proces de înțelegere. În perioada depresiei, eram în conflict cu tata, iar cei de la biserică mă iritau. Relația mea cu Dumnezeu era distrusă și nu aveam o relație frumoasă nici cu oamenii. Stăteam toată ziua singură în cameră. Nu îmi plăcea să fiu cu nimeni. După pocăință însă, relația mea cu tata, cu mama, cu frații și cu alți oameni a devenit atât de frumoasă, încât ei îmi sporeau setea mea de a-L cunoaște pe Dumnezeu. Am început să mă bucur de ceea ce sunt ei și de ceea ce ei știu. Dacă mai înainte disprețuiam învățătura lor, acum o caut și mă bucur că ei mă ajută să însetez tot mai mult după Dumnezeu. Știind cu câtă răbdare și blândețe s-a purtat Dumnezeu cu mine, învăț să mă port și eu astfel în relația cu cei din biserică. Întotdeauna vor fi conflicte. Sunt persoane care încă nu sunt mature spiritual, dar învăț de la Dumnezeu să fiu mult mai îngăduitoare și să mă port cu mai multă blândețe. Păcatul te scoate din minți și nu mai vezi lucrurile așa cum sunt. Abia după pocăință am văzut toată bunătatea și dragostea ce mi-a fost arătată și am început să mă bucur de asta. Acum mă simt în siguranță în această dragoste și o primesc cu bucurie. În Biblie poți găsi tratament pentru bolile spirituale, pentru că în ea scrie despre oameni care au fost bolnavi. Îl avem pe David, care a păcătuit și spunea că păcatul îi rodea oasele, păcatul îl măcina și îl mânca pe dinăuntru, dar el a găsit vindecare la Dumnezeu. Biblia este plină de exemple de oameni bolnavi, ce au avut de suferit mult, dar au găsit vindecare. Cunoșteam deja diagnosticul, pentru că am fost mustrată. Părinții mei au vorbit cu mine și mi-au arătat starea mea. Chiar și din studiul pe care îl făceam, puteam să văd că nu e bine ceea ce se întâmplă. Dar chiar dacă în continuu am auzit diagnosticul, nu îl primeam. Însă atunci când Dumnezeu a îngăduit să ajung până la disperare, în urma alegerilor mele prostești, am cules consecințele păcatelor. Am ajuns să dau dreptate celor care îmi spuneau că ceea ce se întâmplă cu mine nu este bine. Până nu sunt consecințe, ai impresia că tu știi cel mai bine. Dar când Dumnezeu te lasă să suporți consecințele, ajungi să înțelegi singur că ceva nu este bine și cauți răspuns.
Acum, relația mea cu părinții este foarte frumoasă și plăcută. Ei sunt o bucurie pentru mine și eu, de asemenea, caut să fiu o bucurie pentru ei. Mă bucur că putem lucra în aceeași slujire. Văzând implicarea tatălui și tot efortul lui, știu că pot să îl ajut. Odată, pe când tata era în Nepal, știam că are foarte mult de lucru și nu reușește cu toate. M-am rugat ca Domnul să îl ajute să reușească totul, iar după aceea, tata îmi scrie că are nevoie de ajutorul meu să răspund la o întrebare pe portalul Moldova Creștină. Nu știam sigur dacă voi putea, pentru că era un subiect complicat. M-am rugat Domnului pentru ajutor, am trimis tatălui articolul, iar el a fost foarte mulțumit de ce am făcut. Mă bucur mult când pot să fiu un ajutor pentru el. Aceasta este bucuria în familie, când toți împărtășesc același scop. Sunt membru a Bisericii Buna Vestire, păstorită de tatăl meu și mă implic în mișcarea de tineret Generația Curată. Facem studiu biblic la întâlnirile noastre de tineret pentru că tinerii au nevoie de Cuvântul lui Dumnezeu, mai mult decât de distracție și jocuri. Cele mai importante decizii sunt luate în tinerețe și ele vor afecta întreaga viață. Am început să facem studiu biblic de 40 de minute la întâlnirile noastre pentru că cea mai mare nevoie a tinerilor este cea de învățătură. Studiul biblic joacă un rol important și în viața mea. E ceea ce fac în fiecare zi. Caut să am o disciplină în asta pentru că doar așa voi crește. Când ajungi să predai altora, înțelegi că nu ai nevoie să răspunzi doar la problemele tale, ci și la ale altora. Înțelegi responsabilitatea pe care o ai și faptul că poți face asta doar dacă ai o disciplină în cuvânt. Altfel, nu poți face față să predai în școli sau la întâlnirile de tineret. Nu am încă un program bine stabilit și am nevoie să lucrez mai mult la disciplina mea. Caut să fac studiu biblic dimineața. Acum studiez psalmii și am observat că o frază care se repetă aproape în fiecare psalm este încrede-te în Domnul. Cred că cel mai important lucru pe care îl avem de făcut este să ne încredem în numele Domnului, dar nu ne putem încrede atâta timp cât nu îl cunoaștem. Un adevăr important din psalmi este să cauți să-L cunoști pe Dumnezeu ca să te poți încrede în El. Când Satan îl ispitește pe Domnul Iisus, începe cu expresia dacă ești. Fiecare atac este un atac la identitate. Dacă nu ești sigur de cine ești tu în Hristos, devii foarte vulnerabil. Doar când stai în cuvânt, ajungi să fii sigur de cine ești. Cuvântul lui Dumnezeu este o oglindă în care te vezi cel mai bine și astfel nu mai ești atât de vulnerabil la ispite. Sfatul meu pentru cei în depresie sau alte crize este să stea în cuvânt, pentru că altfel Satan îi va convinge foarte ușor că sunt ceea ce vrea el să fie. Aceasta a fost mărturia surorii Tica Filat. Îi mulțumim pentru permisiunea de a depune pentru slava lui Dumnezeu, dar și dumneavoastră pentru timpul acordat de a o asculta. Cu voi a fost sora de la Studii Biblice și Mărturii. Fiți binecuvântați! Amin! Vedem în Vechiul Testament, atunci când Dumnezeu se arată profeților, aceștia nu vorbesc despre